Salut toată lumea! Am venit din nou cu un episod. O să facem iarăși un tutorial despre capcane. 2 capcane plus una bună. Nu uitați să dați like și subscribe și comentarii să văd dacă mă susțineți. Așa să dau și puțin sonorul mai încet. La joc. Deci, uitați. De unde și uiciul ăsta de aici? Tu te încăcați de dacă bari acum mai dau cu soiul diamond. De unde ești, mă, din portal? N-a că-ți dai una. Na. Că nu te meu. Ca să fac o fenomen cu voi. Deci. Întâi, să vă spun cea. La creeperi nu le plac pisicile. Uitați, vedeți cum fuge de pisici? Uitați, o să vă arăt capoana aceasta. Unde se duce el? El nu poate. Uitați cum ar veni. Ați intrat aici, nu pot să scăpați. Dar dacă spargeți ele. Uite, vreau să mă duc aici. Bun, nu merge, că mi-apare să-mi faci. Aici tu spuneți ce material doriți. Vreau să pun ca să pun pământ. Așa. Și uitați. Un capcană și aici sus puneți de ăsta. Uite că să nu știu. Da, de asta nu ar să mai scapă de aici. Să mai scape. Că a rămas blocată, nu știu. Deci, întâi, și mai este capcana acesta. Care încă nu funcționește. Adică o luați drept, așa, bă, și pică în lavă. Deci, asta este foarte simplă. Uitați cum este. Vine 1, 2, 3, 4, 5, 6 sticky piston. Aici am pus și materialul vreți voi. Deci așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, așa. Puneți praf așa. Și uitați, vine unul. Deci uitați. Cum ar veni, sunt pe survival și sunt începător. O văd, e bine. Merg așa, știu că se lasă și apoi stă într-o pică, într-o parte și pică. Deci, hai să mergem în zona mea de teste. Da, aici este zona mea de teste. Uitați ce test am făcut. Dacă mergem, este un pat supraetajat. Și merge, uitați. Deci hai să ne apucăm, stați. Așa, da? Deci avem nevoie de sticky pistoane sau sticky piston și pressure plate. Nu contează ce pressure plate este. Faceți 1, 2, așa. Testați fața în sus. Cu fața în sus trebuie să stea. Puteți să faceți cât de înalt doriți, cât de mare. Puneți asta așa. Și să spuneți material. Uitați, ați intrat aici. Și dacă puneți și sus, nu mai are cum să scape, pentru că, uite, dacă... Așa, da? Acum o să facem pe cealaltă.
spune. Unde asta așa? Bum, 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 bum. Deci este una, două, asta. Nu vedem unde asta. Și cum mai scăpați aici? Da, este simplu, dar dacă vrei și un acoperiș, n-ai cum. Uitați cum puteți să scapați. Dați înainte ce săriți. Să și vor că peste. Deci este simplu. Bun. Așa, ce capcanul să vă mai arăt. Voi știați că dacă faceți un golem deci hai să facem un golem să-l punem în această capcană. Trebuie să facă, nu merge așa. O căpățână de dolec. Cred că o să poată să scape din această capcană, dar nu mă interesează. Hai bă, golemule. Eu vreau să-l împing. Uitați, golemul dacă ăsta nu știa nici măcar un pic de damage. Unde fac te-ai dus? Uite să zice. Bă, prascalitule. Nu știa niciun pic de damage de la căzătură. De asta nici nu l-am. Hai bă, du-te. Uitați. Nimic n-a făcut. Nimic. Dacă nu știți ce este, este un panou solar. Când e cu tremure, bum. Să stinge luminile. Cam asta a fost tutorialul. Eu sunt Andrei de la La Z. Și o să ne vedem data viitoare. Stați, înainte să închid. Uitați cum am făcut. Ce am făcut aici? Bă, să-l cheamă avocat. Vezi că scrie avocat. Așa, da? Deci dacă mai aveți tutoriale, dați un like și o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!